Astăzi vom înțelege raportul dintre valoarea întreprinderii și vânzări ale companiilor în care urmează să investim. Dacă ne uităm pe site-urile de specialitate, vom vedea că sunt mulți indicatori de care trebuie să ținem seama dacă dorim să evaluăm corect o companie. Am creat playlistul Evaluarea companiilor special pentru a înțelege fiecare termen pe care e nevoie să îl știm. Materialul de astăzi este despre raportul EV to Sales. De asemenea, voi compara Tesla cu Volkswagen pentru a înțelege mai bine acest indicator. Vă salut! Sunt Cătălin Amandi și mă ocup cu grafică și investiții. Aș vrea să vă cunosc mai bine. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Investiți în companii individuale? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. EV to Sales sau raportul dintre valoarea întreprinderii și vânzări este un indicator financiar frecvent utilizat în analiza fundamentală a companiilor. El oferă o perspectivă asupra valorizării unei companii în raport cu veniturile sale totale. Ce reprezintă fiecare componentă? Valoarea întreprinderii, EV, reprezintă valoarea totală a unei companii, incluzând atât capitalul acționar cât și datoriile. Cu alte cuvinte, Enterprise Value ne arată cât ar costa să achiziționăm întreaga companie. Vânzările se referă la veniturile totale generate de companie într-o anumită perioadă, de obicei un an. Haideți să vedem de ce este important EV to Sales. EV to Sales poate fi utilizat pentru a compara companii din aceeași industrie, indiferent de structura lor de capital, adică cât de multă datorie au. Un raport EV to Sales scăzut poate indica faptul că o companie este subevaluată în raport cu potențialul său de creștere a vânzărilor. În industrii cu cicluri economice diferite, EV to Sales poate fi mai util decât alte rapoarte de evaluare, cum ar fi raportul preț-câștig PE. Pentru companiile care nu generează profit, de exemplu startup-uri în fază de creștere, EV to Sales este adesea singura metrică relevantă de evaluare. Haideți să vedem cum se interpretează EV to Sales. Un raport scăzut sugerează că investitorii plătesc mai puțin pentru fiecare dolar de vânzări generate de companie. Aceasta poate fi o oportunitate de investiție, dar este important să se analizeze și alți factori, cum ar fi perspectivele de creștere și riscurile specifice companiei. Un raport ridicat indică faptul că investitorii plătesc mai mult pentru fiecare dolar de vânzări. Aceasta poate însemna că compania este supraevaluată sau că investitorii anticipează o creștere semnificativă a vânzărilor în viitor. Acum să vedem care sunt limitele EV to Sales. Un raport EV to Sales scăzut nu înseamnă neapărat că o companie este o investiție bună. Este important să se analizeze și profitabilitatea companiei pentru a înțelege dacă veniturile sunt generate în mod durabil și dacă compania poate genera cash flow. EV to Sales poate fi volatil în timpul ciclurilor economice deoarece vânzările pot fluctua semnificativ. Nu este singurul indicator relevant. EV to Sales ar trebui să fie utilizat împreună cu alte rapoarte de evaluare, cum ar fi Price to Earnings, EV to EBITDA și raportul preț-valoare contabilă, Book Value, pentru a obține o imagine completă a valorizării unei companii. În concluzie, EV to Sales este un instrument valoros pentru investitorii care doresc să evalueze companii listate la bursă. Cu toate acestea, este important să se interpreteze acest indicator în contextul altor informații relevante și să se analizeze cu atenție fiecare companie în parte. Acum, haideți să comparăm două companii din industria auto, Tesla și Volkswagen. Ambele companii produc vehicule, dar au strategii și modele de afaceri diferite. Tesla, pentru perioada de 12 luni care s-a încheiat la 30 iunie 2024, are o valoare EV to Sales de 7,07, adică la o valoare a întreprinderii de 707 miliarde a avut vânzări anuale de 100 de miliarde, 707 împărțit la 100 egal cu 7,07.
Un raport EV to Sales de 7 indică faptul că investitorii plătesc $7 pentru fiecare dolar de vânzări generate de companie. Această valoare ridicată poate fi justificată de așteptările investitorilor cu privire la creșterea rapidă a vânzărilor de vehicule electrice și la inovațiile tehnologice ale Tesla. Volkswagen, pentru perioada de 12 luni care s-a încheiat la 30 iunie 2024, are o valoare EV to Sales de 0,84, adică la o valoare a întreprinderii de 200 de miliarde a avut vânzări anuale de 250 de miliarde, 200 împărțit la 250 egal cu 0,8. Am rotunjit aceste cifre pentru a fi mai ușor de înțeles. Un raport EV to Sales de 0,8 sugerează că Volkswagen este evaluată la o fracțiune din vânzările sale comparativ cu Tesla. Aceasta poate indica faptul că investitorii sunt mai puțin optimiști cu privire la potențialul de creștere al Volkswagen sau că compania este considerată a fi mai matură și mai puțin riscantă. Tesla are un EV to Sales semnificativ mai mare comparativ cu Volkswagen, indicând că investitorii plătesc mai mult pentru fiecare dolar de vânzări generate de Tesla în comparație cu Volkswagen. Creșterea EV to Sales pentru Tesla a fost foarte volatilă, cu o creștere semnificativă în 2023, urmată de o scădere în 2024. Volkswagen are un EV to Sales mult mai stabil și mai mic, cu o ușoară creștere în 2024. Tesla, cu un raport EV to Sales mult mai mare, ne arată apetitul investitorilor pentru creștere. Volkswagen, cu o istorie mai lungă și o bază de clienți mai largă, este evaluat la un multiplu mai scăzut. Acesta poate reflecta faptul că compania este într-un stadiu de dezvoltare diferit față de Tesla. Un raport EV to Sales ridicat precum cel al Tesla poate indica un risc mai mare, dar și o potențială recompensă mai mare. EV to Sales nu este singurul indicator, este important să se analizeze și alți factori cum ar fi profitabilitatea, datoria, fluxul de numerar și perspectivele industriei pentru a lua decizii de investiție informate. Un raport EV to Sales ridicat sau scăzut poate fi justificat în funcție de contextul specific al unei companii și al industriei în care operează. Raportul EV to Sales se poate modifica în timp pe măsură ce performanța unei companii evoluează și percepțiile investitorilor se schimbă. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Am onoarea de a avea peste 500 de abonați la canalul R-Type Evolution. Acest prag a deblocat posibilitatea de a vă evidenția și a câștiga noi drepturi și conținut special în calitate de membri plătitori. Vă încurajez să alegeți unul dintre abonamentele VIP dacă apreciați conținutul meu. Numele vostru va fi evidențiat atunci când îmi scrieți și aveți mai multe emoji create special de mine pentru a vă putea exprima cu stil. Am înființat un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit pentru idei și discuții. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți link în primul comentariu al materialului. Voi continua să postez 2 analize și un material educativ ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ridicăm nivelul de educație financiară și cu toții să trăim mai bine în România. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați cu telefonul acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri dacă doriți să obțineți succes financiar. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre ce este Return on Assets și cum putem compara companiile ținând cont de el.